Cei care s-au născut în zodia Balanței pot să aibă în ziua de 2 ianuarie niște întâlniri mai ciudate, niște ipostase pe care să le trăiască împreună, alături sau în legătură cu niște persoane apropiate. Dacă pe relația prieteni lucrurile par să țină de autoritate și demnitate, în relația acestora cu persoanele dragi sau cu copiii, lucrurile țin de ordinul surprizei și al unor conversații care îi vor pune pe gânduri. Tonul, conținutul, impresia generală, sentimentele generate sunt de natură să îi alarmeze, să-i pună pe gânduri și să-i lase destul de nedumeriți de felul în care relația s-a transformat și persoana pare să nu mai fie aceeași. Lucrurile nu se vor rezolva într-o zi, două, ele vor ține destul de mult timp, până la o primă consolidare a unei impresii, va trece un an. Apoi, până când se vor epuiza toate consecințele, sau până când relația se va epura de acești paraziți, s-ar putea să mai treacă 2 ani și jumătate. Între 3 și 5 ianuarie dimineața, axa celor două case ale sănătății va fi traversată de două planete, dar una dintre ele este Luna, mersul ei este rapid, este destul de inconsecvent și destul de subțire ca impact, așa încât nu putem vorbi de o determinare anume sau de un factor de risc în plan fizic, trupesc, organic sau în plan psihic. Între 5 și 7 ianuarie dimineața, Luna va traversa zodia Balanței și le va da celor care s-au născut în acest semn zodiacal tendința de a rămâne neutri, de a păstra eschiva în fața unor situații radicale, violente, agresive, conflictuale sau care pot să-i genereze lui însuși stări de spirit dezagreabile, furie, nemulțumire, stres, răscolire a unor amintiri și nevoia de a lua niște decizii pe moment. Le displac astfel de stări acute, aceasta este o tendință generală a balanțelor, iar acum Luna va accentua această trăsătură generală a zodiei. Între 7 ianuarie, după ora 11 dimineața, și 8 ulterior 9 ianuarie, Luna se va plasa în tranzit prin casa banilor câștigați din muncă proprie. Oarecare viziune asupra salarizării, asupra câștigurilor, poate să le sugereze lor o stratagemă, un plan B, un plan secret, o alternativă, o jonglerie sau încercarea de a genera un culoar paralel de a câștiga sau de a desfășura o activitate care nu o deranjează cu nimic pe cea de bază salarizată în mod constant. Săptămâna se caracterizează însă și prin 3 evenimente determinate de schimbarea lăcașului zodiacal a planetelor Marte, Venus și Mercur. În ordine cronologică, primul eveniment se va plasa pe 7 ianuarie, când Marte va intra în zodia Taurului și până pe 4 martie, adică aproape 2 luni de zile, va transita segmentul banilor, bunurilor, avantajelor câștigate prin efort, prin negociere, cooperare, prin proces sau prin intervenția directă a unor instituții menite să pună ordine în dezordinea care s-a creat odată cu litigiul sau cu pretențiile sau cu conflictul respectiv. Nu știu în ce măsură, în 2 luni de zile, dacă este o temă majoră de viață, situația se va rezolva, așa încât în primăvară să fie împăcați cu soarta și să intre în posesia ceea ce cred ei că li se cuvine, sau ceea ce consideră alții, judecători, notari, experți, evaluatori și așa mai departe. Cert este că se vor preocupa de această temă, se vor enerva, vor discuta, se vor certa, vor face foarte multe gesturi oficiale, utile, cerând ajutorul unor instituții competente. De aici trebuie să tragem concluzia că o serie de partaje, ieșiri din firme, în urma cărora nativul cere niște despăgubiri, ridică niște pretenții, unele sunt stipulate în contractul de asociere, unele sunt de natura firescului, care ține de activitatea depusă și așa mai departe. Dar în 2 luni de zile, până se face constatarea, până se trag niște concluzii, până când rapoartele sunt acceptate, va mai trece destul timp. Este adevărat că nu trebuie să se amâne și să se tergiverseze sau să se lase la voia întâmplării aceste proceduri. Acum, din punct de vedere astral, este momentul indicat să facă tot ce trebuie. O să obosească, o să se enerveze, asta este. Cel puțin vor face tot ceea ce este necesar la nivel birocratic, relațional, oficial, instituțional, ca lucrurile să fie puse pe un făgaș normal. Apoi
vor vedea ce li se cuvine, când și cum vor căpăta respectiva despăgubire sau bun sau drept cuvenit sau redevență în bani natură, în acțiuni, în funcție de tranzacție. Al doilea eveniment privește traseul planetei Venus, care în ziua de 8 ianuarie va intra în zodia Capricornului, pe care o va traversa timp de 2 luni până pe 16 martie. Se va plasa în sectorul casei, al domiciliului, al relațiilor de familie și alături de Soare, de acum încolo, aproximativ 2 săptămâni, va reprezenta un factor plăcut luminos de consolidare sau de intrare într-o relativă normalitate. După ce Soarele va părăsi zodia Capricornului, planeta Venus va rămâne singură și se va apropia firește din ce în ce mai mult de Pluton. Atunci va fi tulburată, nu va mai fi eficientă și nativii nu trebuie să spere ca de la 1 martie încolo lucrurile să se placeze într-un culoar la fel de favorabil cum este cel acum al primelor 2 săptămâni de care vorbim. Tot în ziua de 8 ianuarie, planeta Mercur va intra în zodia Vărsătorului și va traversa casa a 5-a, sentimente și plăceri, creativitate și relații cu copiii, până pe 1 februarie. Este vorba de un traseu interesant, pentru că se plasează într-un semn de aer armonic cu cel al balanțelor, într-o casă a plăcerilor, care intensifică comunicarea, distracția, verbalizarea sau plăcerea în și prin comunicare, mai introduce o nuanță specială de echilibrare interioară, mentală, culturală, sufletească, artistică, prin activități care țin de modern, modernism, modernitate, tehnologie, de vârf, sau a ultimilor zile. Sigur, e o banalitate, dar n-avem cum să o ignorăm, trebuie să o invocăm, și anume jocurile pe calculator, comunicarea prin intermediul aplicațiilor, apoi este vorba de televiziune, cinematografie, lucru cu softurile, jocurile pur și simplu, de orice fel, mecanice, clasice, de la tabinet până la jocurile online și, în sfârșit, artele spectacolului. Este o perioadă bună și intensă pentru creativitate, pentru cei care desfășoară activități specifice, muzică, teatru, film, televiziune, presă sau activități cu publicul de orice tip. Nu prea e perioada bună pentru spectacole, nici în spațiu închis, nici în aer liber, dar cu siguranță se pot pregăti tot felul de substitute ale acestora pentru ca evoluția acestor domenii să marcheze noi performanțe, noi capitole sau noi experimente. Și la capitolul acesta, capacitatea unora dintre cei născuți în balanță de a inova va fi într-adevăr mare, uriașe, pe măsura transitelor pe care le trăiesc. Până aici toate bune și frumoase. Trebuie să ținem cont și de cele care ridică probleme, și anume faptul că din 8 ianuarie, cum intră în Vărsător, Mercur va face conjuncții cu Saturn și cu Jupiter și aici vor fi niște motive de abandon brusc sau de dispreț față de niște tehnici, soluții și planuri vechi, deși acelea pot să conțină foarte multe lucruri valoroase, ia pucă-le hamitea, le trântesc undeva într-un dulap și le dedică în sinea lor uitării. Nu e foarte bine. Pe de altă parte, există și motive de entuziasm iarăși necenzurat, pe ideea că ce este nou, ce este ultimul răcnet al modei, este bun, valoros și se potrivește lor mănușe. Nici asta nu este bine, chiar dacă sunt entuziasmați, chiar dacă respectivele formule, soluții de criză sau chiar de progres tehnic și artistic sunt interesante, ele nu trebuie să fie construite pe baza aruncării la coș a întregii experiențe și obișnuințe într-un domeniu. Apoi o să înceapă rând pe rând să apară și disfuncțiile, pentru că și aceste planete, Jupiter și Saturn, cât și Mercur, vor face cu celelalte 3 planete din semnul Taurului, chiar din aceste zile de acum încolo, numeroase quadraturi. 9, dacă vreți să știți, 9 quadraturi puternice, intense, între planete drastice, dramatice, care ridică și o problemă de ordin material. Uneori multe au ei în cap, multe sunt bune și frumoase, sunt spectaculoase, dar nu au resurse. Alteori, resursele îi obligă să își ajusteze proiectul, să-l simplifice, să-l subțieze în formă și fond, în așa fel încât să-l scoată la liman, dar cu bani infinit mai puțini. Un fel de soluție de criză. Putem să ne mai gândim, când spunem cuvântul criză, și la o criză sentimentală, pentru că aceste quadraturi, chiar dacă nu au un substrat material, au darul de a răscoli
și dezechilibra niște sentimente care nu mai sunt stabile, nu mai sunt sigure, nu mai sunt certe, nu mai oferă tot atâta plăcere sau deschidere sau nu mai oferă tot atâta interes. Oricum, semnul vărsătorului conține și nuanța de capriciu și de instabilitate și de inconsecvență și de salt brusc, umoral, de la o stare la alta. Și atunci când sunt fericiți, când sunt plictisiți și enervați de persoana dragă, când le e dor de nu mai pot, când s-au săturat și vor să pună o pauză, aspect caracteristic mai ales relațiilor întreținute de adolescenți, tineri, cu cât persoanele vizate, născute în balanță, sunt mai avansate în vârstă, sunt mature și au experiență de viață, au altă înțelegere, cu atât aceste capricii sunt mai rare, mai puțin vizibile și mai puțin grave, în sensul că nu creează chiar deteriorări sufletești, așa cum va crea în sufletul celor tineri.